Pentru că astăzi este Ziua Mondială a Siguranței Alimentare. Doamnelor, domnilor, vreau să vă spun că un aliment contaminat, de exemplu, poate cauza mai mult de 200 de boli. Iată un exemplu în materialul care urmează. Și tu pui mâna pe mâncare direct de pe telefon mobil? Se mai întâmplă. Dar ai grijă că aceasta este o modalitate prin care te poți infecta cu o bacterie numită Helicobacter pylori. Sunt dr. Mădălina Petre, sunt medic gastroenterolog și profesor de medicină energetică IDE și vreau să spun că această bacterie se găsește pe o varietate de obiecte, dintre care cele mai frecvente sunt telefonul mobil, banii, telecomanda de la televizor sau cheile și volanul mașinii. Așa că înainte de a mânca, dezinfectează-ți întotdeauna mâinile. Doamna doctor este în platoul nostru, Mădălina Petre, medic gastroenterolog. Doamna doctor, să știți că eu v-am găsit pe TikTok. Da. Sunteți acolo și le povestiți celor care vă urmăresc cum se pot îmbolnăvi, de ce să se ferească. Cum v-a venit această idee? Da. Ideea mi-a venit din faptul că am foarte mulți pacienți la consultații care mă întreabă eu de unde m-am îmbolnăvit, eu ce am făcut, pentru că ei nu conștientizează și spun eu mă spăl pe mâini înainte de a mânca, folosesc dezinfectante, de unde m-am îmbolnăvit. Și atunci mi-a venit ideea să fac acest TikTok în care să explic că există anumite obiceiuri pe care noi le facem inconștient și care ne pot genera aceste afecțiuni care sunt... Ați făcut foarte bine ceea ce ați făcut. Astăzi este Ziua Mondială a Siguranței Alimentare și aș vrea să vă întreb ce înseamnă până la urmă siguranța alimentară. Cum o definim? Siguranța alimentară, cred că, din punct de vedere al unui gastroenterolog, o definesc ca siguranța în a consuma alimente care să nu facă rău tubului digestiv. Și pentru că este o zi atât de importantă, aș vrea să spun că nu este numai aspectul acesta de a consuma alimente care nu sunt contaminate cu microorganisme, cu bacterii, cu virusuri, cu substanțe toxice, chimice, dar este vorba și despre emoțiile cu care consumi un aliment. Pentru că dacă consumi un aliment atunci când ești supărat, atunci când ești foarte îngrijorat, atunci când ești trist, emoția respectivă o transferi alimentului, și fiecare emoție influențează negativ un anumit organ digestiv și lumea nu e conștientă de treaba asta. Este interesant ceea ce spuneți dumneavoastră. Vreau să, să ne uităm un pic și pe niște cifre. Statisticile ne arată că anual, la nivel global, aproximativ 600 de milioane de persoane se îmbolnăvesc din cauze alimentare. Mi se pare o cifră impresionantă. Ce ne arată această cifră? Arată că este... posibil o lipsă de igienă, da? Este o lipsă de cunoaștere a metodelor prin care ne putem îmbolnăvi și este un continuu contact între noi și alimente sau substanțe care ne pot contamina. Ni s-au schimbat obiceiurile în perioada pandemiei, doamna doctor? Absolut. Absolut, ni s-au schimbat. Adică suntem mai atenți, de exemplu, la igienă? Asta pentru că vorbeați despre igienă ceva mai devreme. Eu cred că am fost mai atenți la igienă. S-a terminat perioada pandemiei și începem treptat să ne revenim la vechile obiceiuri, iar ideea de exact ceea ce am... Ceea ce este greșit, categoric. Iar ceea ce am exemplificat cu telefonul ținut în mână și după telefon pus mâna pe mâncare, asta este, în special în rândul tinerilor, este un obicei care... este destul de frecvent și este făcut inconștient, pentru că își dau cu mâna pe telefon, își verifică care... TikTok-ul sau da. Alte rețele de socializare și după aceea mănâncă. Da, se poate întâmpla asta, de exemplu, doamna doctor, ca, nu știu, un angajat dintr-un fast food să stea pe telefon și să nu folosească mănuși. Absolut. Și să contamineze Absolut. Produsul respectiv? Adică Absolut. Se poate întâmpla inclusiv Sigur. Asta. Și nu numai un angajat din fast food, ci și angajații care vând produse care sunt gata preparate și pun mâna pe bani, pun mâna pe telefon și cu mâna de pe bani și pe telefon pe produs și după aceea îl dau consumatorilor. Ați observat în ultima perioadă, nu știu, o creștere a îmbolnăvirilor în țara noastră din cauza acestor alimente, să le spunem, nesigure? Să fiu cinstită, nu e o creștere a unei alimentații nesigure, cât o creștere a...
lipsei de conștientizare a faptului că intră în contact cu alimente nesigure. De fapt, asta este. N-a fost așa o creștere extraordinară între înainte de pandemie, în timpul pandemiei și acum, ca să poată să-mi atragă atenția. Dădeați dumneavoastră exemplu în acel material că poți lua Helicobacter pylori. Da. Cum se manifestă, de exemplu? Infecția cu Helicobacter pylori poate să fie o infecție acută și să se manifeste cu greață, vărsătură, dureri de stomac, diaree, fără febră. Sau poate să fie o infecție foarte insidioasă, adică pe care poți contacta această bacterie, se localizează la nivelul stomacului și începe treptat să-ți dea diverse simptome, ca o senzație de prea plin, tot așa, o senzație de greață, de balonare imediat cum mănânci și nu știi de unde și ce se întâmplă. Și de aceea, în momentul în care am pacienți la consultație, primul lucru este să verific dacă au această bacterie. În anotimpul cald, nu știu, ținând cont că acum temperaturile sunt destul de ridicate, oamenii merg și cumpără de la piață, cumpără din diverse magazine. Nu știu, ce le recomandați? Pentru că toată lumea se gândește, băi, dar de unde să cumpăr, să iau de acolo, da, am încredere, da, frigiderul are temperatura care trebuie. E periculos? Vă referiți la Helicobacter sau la, în general? În general, orice. Absolut, deci trebuie să fie foarte atenți când cumpără alimente din anumite locuri, unde să fie atenți la cum sunt depozitate, cum sunt păstrate, care este temperatura, cum miros alimentele respective, pentru că sunt alimente care îți pot, în momentul în care le miros, să-ți dai seama că ceva este în regulă sau arată într-un mod diferit. Nu trebuie să cumpărăm absolut orice numai pentru că ne face plăcere. Chiar am avut o pacientă care mi-a spus că a mâncat înghețată și ulterior a avut scaune diareice și pot fi alimente contaminate nu numai cu bacterii, dar așa cum am spus, pot fi și cu substanțe toxice, chimice, pe care noi nu realizăm. Dacă, nu știu, pacienților dumneavoastră le dați, nu știu, exemple sau le spuneți cum să mănânce, la ce să fie atenți, adică la ce să mă uit când mă duc să-mi cumpăr un produs, dacă are euri, dacă are mult zahăr, la ce să fim atenți. Produsele, de exemplu, care au un termen lung de valabilitate, toată lumea spune, băi, nu pot să mănânc pe ăsta, cine știe ce are în el, tu nu vezi cât este valabil? Adică acele produse sunt sigure? E foarte adevărat că cu cât au termen de valabilitate mai lung, cu cât au mai mulți conservanți, edulcoranți, așa cum le numim noi euri. Sunt mult mai probabil alimente care vor determina afectarea organelor digestive. Deci, atunci când te duci să-ți cumperi un produs cu un termen de valabilitate mare, ar trebui să te gândești de două ori. Da, să te gândești. Știți, discutam înainte de emisiune, noi ne-am aliat țărilor care se luptă cu risipa alimentară. Am văzut că în magazine există peste tot acele frigidere, unde produsele care se apropie de termenul de expirare sunt vândute la un preț redus, de obicei 50%. Acele produse sunt sigure, doamna doctor? Vă întreb pentru că oamenii când se duc să cumpere un iaurt, se gândesc, băi, dacă nu-l mănânc mâine, poimine deja este expirat. Cum e până la urmă cu termenul de valabilitate? Adică un produs care expiră poimine este un produs pe care nu trebuie să-l mai consumi? Acum, cred că astea sunt mai mult detalii pe care le-ar ști colegii mei de la igienă sau cu specialitatea de igienă. Ideea este că atâta vreme cât este pus acel termen pe produs, cel mai probabil că începând de a doua zi, produsul își schimbă caracteristicile organoleptice, adică își schimbă caracteristicile macroscopice, microscopice, începe să se degradeze. Acum că imediat din a doua zi produsul va fi toxic sau va fi un produs pe care corpul nostru nu-l poate asimila, asta mi-e dificil să spun. Avem, nu știu, niște boli mai frecvente sau care se întâmplă la persoanele adulte, la copii, în acest anotimp, vara? În acest anotimp sunt toxinfecțiile alimentare. Asta este clar. Că și că ești adult și că ești copil, multe sunt virale, sunt și infecțiile cu salmonella, care sunt iarăși foarte frecvente. Ce trebuie să faci într-un astfel de... Toată lumea merge la farmacie. Da, ceea ce nu e chiar foarte ok, pentru că trebuie evaluat atâta vreme cât există febră cu diaree și cu vărsături, riscul în special la copii și în special la copiii mici este de deshidratare și la persoanele vârstnice.
pentru că se deshidratează foarte repede. Desigur, un regim alimentar, dar sfatul meu este totuși să meargă la medic și să fie evaluați ca să știe dacă este nevoie de un tratament, dacă este nevoie doar de dietă, de ce este nevoie. E sezonul concediilor, toată lumea pleacă. Am discutat de unde să mănânci, la ce să fii atent. Nu știu, să mănânci pe plajă sau să nu mănânci pe plajă? Bună întrebare. Dacă ar fi să mă întrebați pe mine, eu n-aș mânca de pe plajă. N-ați mâncat pe plajă? Nu, n-aș mânca de pe plajă pentru că, adică, depinde, vă referiți la acei vânzători ambulanți care vin nu, și... Nu, dacă să îți faci mâncarea și să o mănânci pe plajă. Bun, atâta vreme cât... Scurt, vă rog. Da, atâta vreme cât este o mâncare pe care tu ți-ai împachetat-o, igienic, și ești cu mâinile curate... Atunci poți să... Poți să o mănânci. Exact. Mădălina Petre, medic gastroenterolog, mulțumesc mult pentru prezența la Inspiră România. Doamnelor, domnilor, ediția de astăzi a ajuns la final. Eu sunt Ionuț Gheorghe și vă mulțumesc pentru atenție. Ne revedem săptămâna viitoare, tot marți, aici pe TVR1. Pe curând!